Poliția, stai că trag! Ieșiți din mașină cu numele la vedere! Ieșiți din mașină cu numele la vedere acum! Aruncă arma! Aruncă arma! Conducătorul auto să iasă afară din mașină! Afară din mașină, mâinile sus, palmele la vedere! Vino ușor către noi! Vino ușor către noi să-ți dăm pâinile! Să-ți dăm palmele, rămâi pe loc! Întoarce-te! Întoarce-te cu fața la noi! Culcat cu brațe lateral, palmele sus! Rămâi acolo! Rămâi pe loc, aruncă arma! Aruncă arma! Avem o state! O state! Mediator! Merge! Ești atent la mine! Pleacă de aici! N-am armă, băgăm armele! Da? Fii atent, fii foarte atent la mine, spune-mi ce vrei! Lasă-mă în pace, pleacă de aici, acolo nu Foarte puși! atent la mine, spune-mi ce vrei! Pleacă de aici! Vreau să spui care e dorința ta! Vreau să mă las să plec! Și o să plec, dar pentru chestia asta trebuie să faci un favor! Da? Nu-ți mă mări, nu vreau să mă plec! Repede, repede! Verificăm! Comiți! E mor? Ei, nu pe dracu, gata, curge sânge, repede. Ei, că a fost gol. A fost gol din ăsta. Verificăm mașina! Cine mai e în mașină? Urmăzaciu! De ce început față pe lângă ei? Că are droguri, probabil. Sau bombe. Mai e cineva? Deschid! Schimbe! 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 Mașina liberă! Efectuăm perimetru! Poziție! Poziție! Perimetru efectuat! Terminat exercițiu! Am pe tot, vă mulțumim pentru... Bravo! Așa cum se și poate observa, suntem în ziua de sărbătorire a poliției, ziua propriu-zisă, pentru că a fost un complex de activități. Au început din urmă cu o săptămână când în unitățile școlare s-au prezentat teme specifice activității polițienești. Au continuat ieri cu ziua porților deschise, împrejurare în care copiii îndeosebi au putut să vadă tehnica și laboratoare de criminalistică, precum și dispeceratul inspectoratului, și sărbătorirea se va încheia astăzi cu ceremonia care va avea loc în sala IPJ Vâlcea, precum și acest complex de activități în incinta mall-ului. Există standuri ale poliției de proximitate, ale prevenirii, tehnică așa cum o vedeți, câteva obiecte confiscate în urma activităților polițienești, colegii de la criminalistică care fac poze și va fi și un exercițiu repetat de 2 ori în cuprinsul zilei de astăzi, în care se va simula o situație de intervenție a detașamentului de acțiune specială, a Serviciului de Acțiune Specială. Ce să zic eu, un moment festiv. Acum, la moment festiv, dați-mi voie să urez colegilor mei
să aibă numai împliniri. Să le mulțumesc familiilor lor pentru faptul că nu e o meserie ușoară și trebuie să suporte o serie de privațiuni și dumneavoastră mass media pentru modul în care reflectați activitatea noastră cu bunele și cu relele ei și nu în ultimul rând membrilor comunității, locuitorilor județului, cetățeanul fiind de fapt atributul activității polițienești. Cu ocazia Zilei Poliției Române, noi, Poliția Municipiului Râmnicu Vâlcea, oferim serviciile de prevenire și combatere a infracționalității stradale, astfel încât sentimentul de siguranță să fie la îndemâna tuturor cetățenilor. Cu această ocazie, polițiștii de proximitate au intensificat, și nu numai acum, activitățile de prevenire în zona unităților de învățământ. Pe de altă parte, ne interesează foarte mult, așa cum vă spuneam, siguranța elevilor, cât și prevenirea și combaterea furturilor din auto, de asemenea depistarea persoanelor ce comit evaziune fiscală cu produse accizabile. Cert este și pe noi ne bucură acest lucru că municipiul Râmnicu Vâlcea este un oraș sigur. Poate suntem subiectivi, însă comparativ cu alte municipii reședințe de județ, cred că ne putem situa la o înălțime vis-a-vis de serviciile oferite de Poliția Română cetățenilor municipiului Râmnicu Vâlcea. Pentru 2014, ca în fiecare an de altfel, ne propunem ca cetățenii să se simtă mai siguri, să simtă prezența polițiștilor, dar nu în acel sens agresiv, ci în sensul de a ajuta cetățeanul, de a fi prezent acolo unde este necesar, atunci când este necesară prezența unui polițist. Un mesaj către cetățeni? Către cetățeni le transmit tuturor cetățenilor că Poliția Română este prezentă întotdeauna în stradă, este prezentă acolo unde este nevoie de ea și că în permanență va lupta, va desfășura activitățile în folosul cetățeanului pentru prevenirea și combaterea oricăror evenimente. În legătură cu sărbătoarea pe care astăzi o avem în rândul Poliției Române, țin să le adresez în primul rând urări de sănătate și de viață lungă tuturor celor care sunt în rândurile Poliției Române, de asemenea tuturor celorlalți care sunt aproape de noi și care înțeleg eforturile pe care polițiștii le fac pentru asigurarea unui climat de ordine și legalitate. În rest, ne bucurăm de o zi frumoasă, avem și șansa unei sărbători religioase deosebite, pe care întreaga lume o aniversează astăzi și sperăm să fie o zi frumoasă și cu o primăvară frumoasă pentru toată lumea. Să dau citire mesajului transmis de Inspectorul General al Poliției Române, domnul Gestor General de Poliție Petre Tobo. Ne mântim cu 192 de ani de atestare documentară a Poliției Române moderne. De-a lungul timpului, Poliția Română, instituție fundamentală a statului de drept, a urmat o serie de reforme, propriul proces de modernizare. Astăzi putem afirma că suntem o poliție profesionistă, un factor de stabilitate și siguranță în zonă. Ne-am îndeplinit atribuțiile cu onoare și devotament, am dezvoltat o relație de încredere și de respect cu cetățenii, construind astfel împreună o poliție puternică, demnă, de care să fim mândri. Poliția Română este prima instituție la care apelează cetățeanul și un partener important atât al agențiilor de aplicare a legii din România, cât și din lume, și toate acestea datorită efortului polițiștilor români care și-au adus la îndeplinire toate misiunile cu succes, dovedind de fiecare dată hotărâre, onestitate, încredere în puterea legii. Un bun polițist este acela care se află mereu la datorie, veghează la liniștea și siguranța cetățeanului și odată se bucură de respectul comunității. Am câștigat aprecierea cetățenilor demonstrând în fiecare zi
profesionalismul polițistului român. La rândul nostru facem parte din comunitate. Polițistul este un partener al cetățeanului, nu e doar cel care sancționează, ci în special cel care vine în ajutor, care sprijină. Sunt mândru că sunt polițist, sunt mândru că fac parte din Poliția Română. Dragi colegi, în zile sărbătoare, vă mulțumesc pentru munca depusă, prin care am reușit să construim o poliție română puternică, respectabilă. Am demonstrat că ne facem datoria de fiecare dată cu onoare și profesionalism. Și mulțumesc în mod special familiilor care ne-au fost alături. Să fim uniți, să ne cinstim eroii, să luăm aminte la învățăturile predecesorilor noștri, ale serviciilor și veteranilor, să ne respectăm uniforma și să sărbătorim împreună așa cum se cuvine, indiferent în ce parte a țării sau a lumii ne desfășurăm activitatea, Ziua Poliției Române, să arătăm că suntem o mare familie. Dragi cetățeni, vă mulțumim că ne sunteți alături, vă mulțumim pentru încrederea pe care ne-ați acordat-o, care ne onorează, dar în același timp ne obligă să găsim cele mai bune soluții la problemele comunității. La mulți ani Poliția Română, la mulți ani polițistului român. Semnat Inspector General al Poliției Române, Chestor General de Poliție Petre Tot. În acest moment aș dori să-mi permiteți să adresez rugămintea invitațiilor, să ne adreseze mesajele dumneavoastră. De aceea îl invit pe domnul prefect Dumitru Cornelu să ia cuvântul. Mulțumesc, domnule comandant. Îmi face deosebită onoare și plăcere să particip la acest eveniment. Un eveniment educant și de deosebită semnificație pentru instituția dumneavoastră de fapt. Pentru noi care devenim colegi cu dumneavoastră. Vă rog să-mi permiteți să salut participarea la acest eveniment deosebit a celor mai importante cadre de conducere ale județului nostru și e vorba de președintele Consiliului Județean, e vorba de prefectul, vicepreședinte, de domnul Magestru de la Tribunal, de domnul Matei de la Primăria Vâlcea. Eu cred că ziua de azi este, în afară de un moment festiv, un moment de autoanaliză a fiecăruia dintre dumneavoastră și văd pe fețele dumneavoastră că bilanțul este pozitiv și el constituie un angajament pentru viitor, în așa fel încât cel puțin m-am lucrat să lucrăm în continuare. Eu cred că fără o disciplină, fără o organizare, fără o intervenție rapidă în vederea armonizării societății, nu poate să existe o societate performantă. De aceea, Guvernul României, structurile funcționale ale unui guvern, cu mare bază în performanțele dumneavoastră profesionale, în procedurile prin care interveniți acolo unde trebuie, în momentele dificile. Vreau să vă spun că pe foarte mulți dintre dumneavoastră vă cunosc. Vă cunosc la modul am lucrat împreună, ne-am cunoscut ca și colegi de intervenție în diferite situații și am plăcerea să vă spun că v-am simțit profesioniști, oameni responsabili și, repet, cuvântul responsabil, pentru angajamentul pe care l-ați făcut vis-a-vis de județ și de țară. Cu acest prilej, țin în mod deosebit să vă mulțumesc pentru prestația dumneavoastră de până acum. Și mă gândesc că viitorul trebuie marcat cu profesionalism, un profesionalism în care să faceți prezență, intrarea tineretului în sistemul dumneavoastră de lucru, în așa fel încât să fim adaptați la noile cerințe ale societății. Este bine ca să gândim un sistem din ce în ce mai performant, rămânând la aceleași acumulări cantitativ-calitative. Privind competențele noastre, nu putem să dăm o dimensiune de dezvoltare a activității pe care o slujim. Dumneavoastră slujiți în baza unui jurământ. Ați demonstrat cu toții că l-ați respectat. Vă doresc să-l respectați în continuare,
s-a armonizat relația între cetățenii județului, ei să capete în dumneavoastră o siguranță și să vă vadă ca niște oameni care militați pentru binele lor. Eu vă doresc ani mulți și aceștia 192 de ani arată că cineva din rândul populației s-a implicat pentru ordinea publică, pentru ca celorlalți cetățeni să le fie bine, să fie armonie socială, să conviețuiască după anumite norme, să respecte anumite legi. Și vedeți dumneavoastră, cu toții suntem iertați către această dimensiune esențială, respectarea normelor și legilor. V-aș ruga să dați importanță în continuare acestor obligații profesionale și de inimă ale dumneavoastră și de membri ai unei comunități pe care o slujiți. Vă doresc succes și vă doresc să vă simțiți bine alături de familie, de prieteni, de colegi, în așa fel încât munca dumneavoastră să fie o plăcere, să nu fie o muncă tensionantă. După un efort de o zi, să putem să mai lucrăm încă prea atât. Vă mulțumesc pentru faptul că m-ați urmărit și vreau să vă văd în continuare aceiași buni prieteni, aceiași oameni de bună comunicare și aveți grijă cu presa, că presa întotdeauna ne-a făcut o imagine foarte bună la instituțiile noastre. Și le doresc succes și le doresc o relație directă și nu forțată în legătură cu noi, în așa fel încât și drept și noi să venim în sprijinul cetățenilor. Vă mulțumesc, vă doresc ani mult și liniștit și Dumnezeu să vă ajute să fie. Preacucernice Părinte, domnule prefect, doamnă subprefect, domnule președinte al Atopului, domnule viceprimar, domnule comisar șef, domnule președinte Mateescu, domnilor comandanți, doamnelor și domnilor invitați, stimați ofițeri și subofițeri. În această zi de sărbătoare a Poliției Române, doresc ca din partea Consiliului Județean Vâlcea și a mea personal să vă transmit cele mai frumoase gânduri de prețuire și respect pentru nobila misiune și modul exemplar de înalt patriotism și dăruire cu care acționați în toate situațiile specifice activității dumneavoastră. Vă rog să primiți, domnule comisar șef și domnilor polițiști, expresia sentimentelor mele de apreciere și considerație pentru lupta deloc ușoară pe care o desfășurați pe frontul apărării drepturilor și libertăților cetățenești, al civilizației și demnității umane. Apreciez în mod deosebit promptitudinea cu care interveniți în orice situație, forța și coeziunea cu care acționați pentru siguranța liniștii și ordinii de drept, datorită muncii dumneavoastră exemplare. Adesea, în condiții potrivnice, trebuie să recunoaștem, comunitățile locale din Vâlcea beneficiază de un climat pașnic, fapt ce a făcut din județul nostru un spațiu în care oamenii se poată trăi, munci și călători în deplină siguranță. Tocmai de aceea, onorat fiind de invitația pe care am primit-o pentru a participa la această festivitate organizată cu ocazia sărbătoririi Zilei Poliției Române, folosesc acest prilej spre a vă aduce sincere mulțumiri și recunoștință fierbinte pentru munca plină de abnegație a ofițerilor și subofițerilor din Inspectoratul Județean de Poliție, consacrată păcii sociale, apărării cetățenilor de bună credință din satele și orașele județului nostru. Un cuvânt de apreciere adresez și echipei de conducere a Inspectoratului Județean pentru profesionalismul și responsabilitatea cu care organizează și desfășoară acțiuni specifice, precum și pentru seriozitatea și probitatea profesională imprimate în rândurile polițiștilor care au considerat, care au consolidat, iertați-mă, încrederea, solicitudinea și respectul în relația cotidiană cu cetățenii. Prin operativitatea și obiectivitatea intervențiilor dumneavoastră, atunci când vi s-a cerut ajutorul, prin grija și receptivitatea manifestată, ați reușit să câștigați
nu numai încrederea oamenilor, ci și aprecierea lor față de cadrele polițienești. Vă mărturisesc că și eu, mărturisesc că eu și cetățenii județului ne punem întreaga speranță în dumneavoastră, cu convingerea că prin determinarea, expertiza și responsabilitatea cu care vom deplini misiunile, ne veți da în continuare garanția unei vieți mai sigure și mai liniștite. Cu această încredere, vă transmit dorința și urarea de a obține și în viitor succese prestigioase în nobila dumneavoastră activitate. Încă o dată, de Ziua Poliției Române, vă felicit din toată inima și vă urez numai bine, sănătate, fericire și mari satisfacții în munca dumneavoastră dificilă de apărători consecvenți ai ordinii de drept și ai democrației. La mulți ani! Stimați polițiști, dragi invitați, în fiecare an, pe 25 martie, de sărbătoarea Bunei Vestiri, se marchează Ziua Poliției Române, o bună ocazie pentru a ne gândi la importanța pe care o are această structură de menținere a ordinii publice și de asigurare a liniștii cetățeanului într-un stat de drept. Ca reprezentant al Primăriei Râmnicului, sunt onorat să declar că avem o colaborare foarte bună cu polițiștii din municipiu, colaborare concretizată în diferite inițiative comune, cu rezultate benefice directe asupra comunității locale. Mă refer aici, în primul rând, la patrulele mixte de poliții locale cu poliția municipiului, cu poliția locală, care au devenit o imagine obișnuită în toate cartierele orașului, dar pe care mi le doresc și mai prezente în rândul locuitorilor. Mă mai refer la mulțimi de acțiuni comune, tematice, organizate împreună cu polițiștii de la municipiu, în urma cărora au fost depistate și eliminate multe aspecte negative. Tot aici vorbesc și de colaborarea avută în repetate rânduri la organizarea unor evenimente publice, la care cetățenii orașului au putut petrece câteva ore plăcute și în siguranță datorită polițiștilor. Ca atare, cu această ocazie festivă, doresc să mulțumesc agenților de poliție din Râmnicu Vâlcea pentru colaborarea lor, să-i asigur de aceea disponibilitate din partea primăriei municipiului, iar lor și tuturor colegilor din Poliția Română să le urez în numele locuitorilor din municipiu un sincer la mulți ani și cât mai multe realizări. Domnule inspector șef, o să vă mulțumesc și pentru onoarea pe care mi-ați făcut-o invitându-mă la această frumoasă și importantă zi a Poliției Române. Onorat prezidiu, doamnelor, domnilor, care fiecare dată, în această zi, când sunt în mijlocul dumneavoastră, încerc sentimente deosebite, alături de emoții firești, pentru că, iată, reușim într-o perioadă grea, plină de evenimente, ca în județul Vâlcea, prin munca dumneavoastră, prin truda dumneavoastră, prin renunțările dumneavoastră, să stopăm, să minimalizăm actele de corupție, actele care vizează infracțiuni și încălcări de legi, datorită, cum spuneam, muncii și trudei dumneavoastră. Îmi permit să vă felicit din toată inima și cu toată căldura pentru rezultatele pe care le-ați obținut de-a lungul anilor și în același timp să vă asigur de un sprijin direct din partea instituției care se numește Autoritatea Teritorială de Ordine Publică și din componența căreia face parte inspectorul dumneavoastră șef și președintele Sindicatului Polițiștilor și cu care de-a lungul timpului am avut o relație cordială, de colaborare, de prietenie, spune, și rezultatele n-au întârziat să se arate. Aș profita însă de faptul că în mijlocul nostru este și președintele Consiliului Județean, domnul dr. inginer Ion Cârea, și împreună să-i mulțumim pentru sprijinul acordat de-a lungul anilor, sprijinul material, financiar, de care doriți dumneavoastră și să rugăm în continuare să se aplece, așa cum o face de obicei, asupra problemelor care ne frământă și pe noi ca instituție, dar și pe dumneavoastră în primul rând. Sigur, ar fi foarte multe lucruri de spus. Eu nu vreau să vă rețin atenția, pentru că sunt bănuiesc că așteptați să petreceți această zi așa cum îi se cuvine și
În acest context îmi permit să vă spun încă o dată felicitări, mulțumiri și să vă adresez sincer la mulți ani de ziua Poliției Române. La mulți ani, polițiști dulceni! Onorată asistență, eu vreau doar să vă spun la mulți ani, multă sănătate dumneavoastră și familiilor dumneavoastră. Așa cum amintea și domnul inspector șef, astăzi este o zi mare, este ziua dumneavoastră și în același timp Buna Vestire, ziua în care Arhanghelul Gabriel s-a arătat Maicii Domnului și a spus că se dea naștere Domnului nostru Iisus Hristos. O zi încărcată de emoție, de fericire, dar care prevestea vremuri și cu bucurii, dar și cu necazuri. Misiunea dumneavoastră este o misiune foarte grea și de aceea vă doresc multă sănătate dumneavoastră și familiilor dumneavoastră să puteți împlini tot ceea ce aveți de rezolvat. Și cu iubire și cu credință, în mod sigur, veți căpăta și încrederea pe care trebuie să aveți parte și cu care noi, cetățenii, suntem datori să vă credităm pentru a vă duce la bun sfârșit misiunea dumneavoastră, atât de nobilă și atât de necesară. La mulți ani, sănătate și Doamne ajută tuturor! Mulțumim pentru invitație, domnule inspector șef, domnule prefect, domnule președinte al Consiliului Județean, doamna subprefect, domnule președinte al DOC, domnule viceprimar, domnilor ofițeri și subofițeri ai Inspectoratului de Poliție Județeanul Bălcea. În numele Arhiepiscopiei Râmnicului, îmi face o reală plăcere să vă transmit cele mai bune gânduri, de urări și de succes pe plan profesional și personal, cu prilejul împlinirii a 192 de ani. Vă felicităm pentru eforturile depuse, pentru modul profesionist și responsabil în care ați acționat în județul Bălcea. Depinde de fiecare dintre noi să asigurăm servicii de calitate echipăcenilor. Astăzi, de ziua Poliției, transmitem felicitări tuturor celor care contribuie la asigurarea unui climat de siguranță în județul nostru. În mod deosebit, adresez un cuvânt de apreciere conducerii Inspectoratului Județean de Poliție Bălcea pentru activitatea și prezența sa în comunitatea bălceană și pentru profesionalismul de care dă dovadă. La mulți ani, sănătate, putere de muncă, doresc tuturor cadrelor în această instituție să aveți parte de cât mai multe realizări profesionale și personale. Pentru mulți și binecuvântați ani, vă transmite în alt preasfințitul Părintele nostru Gherasim și preasfințitul Părintele nostru Emilian Cristianu, episcopicat al Arhiepiscopiei Râmnicului. Vă mulțumim! Stimați invitați, dragi colegi, în primul rând vreau să vă urez la mulți ani și să vă felicit pentru rezultatele obținute în activitatea profesională. Am observat că toți antevorbitorii și-au adus aprecierile cu privire la activitatea desfășurată de dumneavoastră. Sunt convins că dacă dumneavoastră veți aplica măsurile polițienești și legea în spiritul său și ținând cont de faptul, în primul rând de faptul că cu toții suntem oameni, nu suntem polițiști. Meseria de polițist este doar o meserie. Consider că, plecând de la acest lucru, rezultatele noastre vor fi unele deosebite. Cu această ocazie, Ziua Poliției Române, vă urez felicitări, vă urez succes în activitatea profesională și la mulți ani! Stimați invitați, doamnelor și domnilor polițiști, în numele predecesorilor dumneavoastră în această nobilă profesie, constituiți în Asociația Rezerviștilor de Minerie Filiala Bălcea, vă rog să primiți cele mai calde felicitări în ocazia acestei sărbători, un călduros la mulți ani și urări de noi succese pe care le desfășurați. Suntem conștienți de complexitatea sarcinilor cu care vă confruntați și vă asigurăm de toată solidaritatea și disponibilitatea noastră oferită de experiență,
pentru a ajuta în îndeplinirea acestora. Profit de acest prilej pentru a mulțumi conducerii inspectorate pentru invitația de astăzi și pentru sprijinul pe care îl acordă în buna organizare și funcționare a Asociației Rezerviștilor. Având în vedere că nu e o zi de bilanț, ci o zi de sărbătoare, dați-mi voie să vă urez împliniri profesionale, împliniri personale dumneavoastră și familiilor și la mulți ani. Vă mulțumesc! În final, aș dori să adresez la mulți ani tuturor polițiștilor, multă sănătate și împliniri profesionale. Am făcut de 3 ori cursul zilei de astăzi, nu cred că strică orările. Vreau să mulțumesc de asemenea distinșilor noștri invitați, mass mediei, cu toată obiectivitatea de care a dat dovadă în decursul timpului. Să le mulțumesc colegilor mei care sunt prezenți aici și sunt în sală prezenți șefii de servicii, șefii de subunități, șefii de secții și cei avansați înainte de termen din rândul ofițerilor și a agenților. De asemenea, aș dori să mulțumesc tuturor colaboratorilor care ne-au sprijinit în organizarea evenimentelor lejuite de Ziua Poliției, doamnei Dorina Glăban, șeful la nivelul național, Corpul Național al Polițiștilor, Asociații Internaționale a Polițiștilor, Asociații Sportive Dinamo Vâlcea, SNVPC și River Plaza Mall. Am menționat în final River Plaza Mall pentru că, așa cum știți, de la ora 12 până la ora 5 au loc manifestări în incinta mall-ului, unde colegii noștri sunt prezenți și unde va avea loc și un exercițiu demonstrativ al Serviciului pentru Acțiuni Speciale.